Tânărul de 32 de ani plecase de la barul din comună și se îndrepta spre casă. Le-a spus prietenilor că se întoarce în 10 minute, din păcate însă nu a mai apucat. Înainte, cu 100 de metri de locuință, s-a lovit puternic de un stâlp aflat pe marginea străzii, iar apoi s-a răsturnat. Alertați de bubuitura puternică, la fața locului au ajuns imediat familia și vecinii. Oamenii au rămas încremeniți de durere. Nimeni nu a văzut cum s-a produs evenimentul. Scârțituri de rotă și bubuitura. Altceva nimic. Venirăm și era toată lumea aceea. Nu, chiar nu știu, eram acasă. Era liniștit, consuma băuturi alcoolice la volan? Nu prea. De fapt, nu cred. La fața locului au ajuns și polițiștii pentru a stabili în ce împrejurări s-a produs accidentul. Din primele cercetări, se pare că bărbatul nu a adaptat viteza la condițiile de drum și a pierdut controlul volanului. Pe fondul neadaptării vitezei la condițiile de drum, a părăsit carosabilul și a intrat în coliziune cu un stâlp de susținere a rețelei de telefonie, ulterior răsturnându-se în afara părții carosabile. În urma impactului a rezultat decesul conducătorului auto. Tânărul de 32 de ani era căsătorit și avea 2 copii. La sfârșitul săptămânii trecute, bărbatul sărbătorise în familie botezul celui mai mic dintre ei. Trupul neînsuflețit a fost transportat la serviciul de medicină legală Gorj pentru efectuarea necropsiei.